Și rec. Bine te-am găsit la un nou episod. Mă bucur că ești aici și astăzi o să privești acest vlog dintr-un unghi mai ciudat, din pricina faptului că nu sunt acasă, din pricina faptului că e o perioadă mai aglomerată și mai plină pentru mine și nu reușesc și mă enervez și mă frustrez că nu reușesc să postez atât de des pe cât mi-aș dori eu, atât de des pe cât am zis în primăvara acestui an că o să o fac. Timpul este foarte limitat și din nefericire noi oamenii mai necesităm și odihnă. Mi-aș dori uneori să fiu un motor 1.9 ALH de pe Volkswagen, să nu am moarte și să nu obosesc la drum lung, dar nu despre asta discutăm astăzi. Astăzi discutăm despre ce s-a întâmplat în weekendul trecut. Este un weekend care m-a marcat, un weekend care m-a făcut să realizez niște lucruri și vreau să le împărtășesc cu tine. Și dacă ești pe aceeași lungime de undă cu mine, aș vrea să ții cont de ele, pentru că mi se pare că în 2023 nu mai sunt valabile și nu-și mai au rostul. Și hai să începem cu primul. Vorbim despre nunți, da? Dacă vorbim despre nunți, vreau să spun faptul că eu, dacă ar fi să mă însor mâine și aș vrea să fac o nuntă cu tradiții, aș opta pentru a nu face îmbrăcatul mirelui și a miresei acasă, nici la mine, nici la mireasă, da? Aș opta pentru o locație frumoasă, o locație elegantă, o locație în care să pot să mă desfășor liniștit, o locație în care fotograful, în care cameramanul poate surprinde niște cadre și niște momente frumoase. Mi-aș dori de altfel să nu fiu stresat în acele momente, să nu îmi cânte muzica în cap de la primele ore ale dimineții, să nu fie cald, genul cum ești la țară în curte, e foarte cald, trebuie să te ocupi de invitați, toată lumea te întreabă câte ceva, e normal să ai invitații, e fresc, sunt prietenii tăi și sunt acolo să-ți fie alături, însă consider că pot să-ți fie alături și într-un ambient un pic mai plăcut. Și cum ai putea să faci un ambient mult mai plăcut decât să închiriezi o locație, o cameră de hotel, mai multe camere, o pensiune, o jumătate de pensiune, ce vrei tu, da? Iar dacă nu ai buget, îți spun eu cum poți să faci rost de el. Poți să faci asta prin a înceta să arunci în stânga și în dreapta bani la lăutari, inclusiv la gătitul mirelui și al miresei, inclusiv la muzica aia pe care ți-o cântă dimineață. Suntem în 2023, repet, și treburile astea parcă nu mai au farmec. Cred că ar trebui să ne bucurăm și să vedem și alte perspective, da? Deci ai putea să faci treaba asta cu banii pe care îi dai în stânga și în dreapta la lăutari. Ai putea să optezi pentru a te pregăti într-o locație mult mai mișto, pentru că vei avea niște amintiri mult mai plăcute. Eu înțeleg și faptul că sunt persoane care sunt atașate sentimental și eu sunt atașat sentimental de locul în care am crescut. Mi-aș dori să merg și mai des acolo, mi-aș dori să stau mai des acolo, însă dacă acel loc mă obosește în ziua anunții mele, în ziua în care ar trebui să fiu liniștit, fericit, să mă bucur de ceea ce se întâmplă, aș opta să nu fac pregătirile acolo, da? Bun, să mergem mai departe. Aș trece peste partea cu vornicul. Deci vornicul mi se pare cel mai inutil personaj din nuntă, din ziua anunții. N-am nimic personal cu niciun vornic, nu înțeleg jobul, ca să zic așa, înțeleg că are rolul său, dar repet, suntem
în 2023 și nu mai e cazul să ai vornic la nuntă, pentru că în 2023 vreau să spun că și majoritatea fotografilor și cameramanilor știu tradițiile pe de rost și te pot îndruma de-a lungul zilei, da? Dacă e ceva ce nu știi. Însă eu aș planifica și tradițiile. Dacă ar fi să fie, m-aș interesa ce înseamnă asta și cu asta, ca să fie deja pregătite, să știu ce urmează și să fiu iarăși liniștit în ziua anunții. Da. Mai departe, musai de menționat este faptul că toți cei care iau parte la evenimentul tău sunt oameni și trebuie să îi înțelegi și să le fii și tu alături, chiar dacă este ziua anunții tale, chiar dacă este un eveniment foarte important, este bine să tratezi oamenii cu respect și să ai grijă de ei. Da, și aș vrea să dau un exemplu clar legat de situația asta. La un eveniment la care am fost, mirii au ales vornic. Vornicul i-a ținut pe toți invitații într-un soare foarte, foarte puternic. Cred că erau undeva la vreo 35-38 de grade afară, iar pentru acea tradiție, pentru o poezie, a ținut oamenii aceia undeva la vreo 15-20 de minute în soare, plus că au dansat în soare, plus că au mâncat în soare, plus că au băut în soare, plus că s-au odihnit în soare. Mi se pare că nu-ți pasă de invitații tăi, nu-ți pasă de prietenii tăi și nu-ți pasă de rudele tale apropiate. Eu mi-aș dori ca cei care îmi sunt alături în acea zi să se simtă bine. De altfel, țin să precizez și țin să menționez că și fotograful tău și cameramanul tău sunt oameni și trebuie să colaborezi cu ei, așa cum la fel de bine încerci să colaborezi cu formația, cu lăutare, cu rudele, cu prietene, cu toți cei de acolo. Trebuie să încerci, pentru că ei îți doresc binele și își doresc ca tu să ai amintiri ok și bune și frumoase, nu doar ok, da, își doresc să ai amintiri la care să te poți uita cu drag. Și cred că trebuie să le acorzi respect, trebuie să le acorzi înțelegere, trebuie să le acorzi și lor timp și mai ales să fie o colaborare plăcută. Așa cum spuneam, și fotograful și cameramanul tău sunt oameni și au nevoie și ei de apă, au nevoie de odihnă. Uneori au nevoie și ei de momente de respiro în care pur și simplu doar să stea, să ia o pauză, să bea o cafea sau să bea un pahar cu apă. Nu are importanță, da? Deci suntem oameni cu toții și avem nevoie de aceste lucruri pentru că este o zi foarte lungă și trebuie să dai randament. Nu în ultimul rând, țin să precizez încă o dată că colaborarea dintre miri și fotografi și videografi sau cameramani, cum vrei să spui, este vital. Este foarte important ca echipa ta foto-video sau fotograful și cameramanul tău să știe când sunt momentele importante din cadrul nunții, ce anume presupun ele, când se întâmplă, cum se întâmplă și trebuie să le știe din timp ca să-și planifice cadrele, să-și planifice timpul în așa fel încât să fie acolo alături de tine la timpul potrivit, la momentul potrivit și să fie și mai ales pregătiți, că poate nu ai bateria suficient de încărcată și momentul durează și nu ai timp să o schimbi. Poate ai un card de schimbat la cameră. Poate ai nevoie de o lumină în plus, da? Mai ales la dansul mirilor, mai ales la momentele importante. Știu că e foarte fain și e șmecher și să stingi toate luminile din restaurant și să fie aproape beznă, dar majoritatea camerelor cu care lucrăm, cei din această industrie, nu vreau să-mi imaginez cum e cu cei care lucrează cu camere mai vechi, dar sunt limitate, da? Deci în beznă nu ai ce să faci. Da, putem să aducem și noi lumini, avem lămpi, avem proiectoare, însă dacă momentul se întâmplă acum, noi nu am știut de el și vedem că se întâmplă, noi deja începem să filmăm și să fotografiem ceea ce prindem, pentru că nu mai ai timp să te duci, să aduci luminile, să le montezi,
și chiar dacă le-ai montate, până te pregătești, până ajungi acolo, până le dai drumul, până s-a dus momentul. Se poate discuta în prealabil. Dragii noștri, dorim să stingem luminile la Dansul Mirilor. Cum credeți că se va vedea? Se va vedea ceva? Va fi bine? Va fi rău? Voi ce părere aveți? Comunicați cu noi, pentru că ne dorim ca amintirile voastre să rămână de neuitat, să rămână în așa fel încât să fie plăcute, să nu vă uitați la dansul vostru doar la niște siluete care mișună pe acolo și în rest nimic altceva. Da, deci trebuie să știm toate lucrurile astea ca să fim pregătiți și să găsim calea de mijloc încât evenimentul vostru să arate așa cum trebuie să arate. Pe viitor, dacă ajungi în punctul în care te căsătorești sau dacă ajungi în punctul în care ceri unui videograf, unui fotograf o ședință foto, o ședință video, să-ți dai seama că trebuie să existe colaborare și multă comunicare ca să ajungeți la un punct comun. Am filmat acest episod în super mare grabă, este ora 23:30 sau chiar ora 00. L-am filmat ca să îți atrag atenția, să fii atent la aceste detalii. Dacă ajungi în acel punct al vieții tale, sunt câteva lucruri care sunt bine de știut și de ținut cont de ele. Îți mulțumesc că mi-ești alături, îți mulțumesc că ești aici și după atâta timp, îți mulțumesc încă o dată că urmărești și proiectul Film Emotiv. Dacă nu urmărești deja, te invit cu subscribe și like YouTube Film Emotiv. Dacă nu vrei, nu mă pot pune rău cu tine, însă ar prinde foarte bine să intri pe Film Emotiv YouTube, da, și să dai un subscribe acolo, pentru că e zona în care se întâmplă toată magia, iar pe canalul ăsta discutăm verzi și uscate și numai tâmpenii uneori. Și sper să ne vedem mai des, începând cu această toamnă, când se mai liniștesc apele și la mine. Îți mulțumesc încă o dată că mi-ești alături. Ne vedem data viitoare. Bye!